Pardonne? Pardonne la manger. Italiană de la Italia vino. Dar ce fac fetele? Ce? Citim. Și ce citiți? Cărți. Citiți. Da. Ia să vedem mai cine e. Ia. Alo! Alo, moșule, auzi? Moșule, te deranjezi, moșule? Moșule! Hai, moșule, mă! Ce face? Bine, auzi? Da, te aud! Zi! Nicu te sună, mă auzi? Nicule! Nicu, mă sună Nicu! Nicu! Care Nicu? Nicu foarte, că! Doamne! O să la Nicu foarte, vă dați seama? Nicule! Nicu foarte! Doamne! Hai, Doamne! Ce face? Dai acolo! Te bați! I-ai prins, dai în cruce! Dai acolo! Dai acolo! Dai în stânga! Dai în dreapta! Dai acolo, clasou! Dai! Bună ziua! Ce se întâmplă aici, domnilor? Faceți loc că vine nașa, nașa. Dar cine nașa, bogătașa, nașa. Dar o iubesc de amor, de acolo din corazon. O să vă rog să încetați să-mi prezentați biletele de călătorie. Dar n-avem noi bilet. Dar n-avem, chiar n-avem. N-ai. Unde ai tu chiar bilet? Domnilor, ce e cu mizeria asta aici? Este un mijloc de transport în comun. Am făcut-o noi. Noi! Ăia dinaintea noastră, pisica aia au fost aici, au făcut mizerie și acum tu vii și dai vina pe noi. Auzi. Și tot atâta cu mini, cu mizerii, cu afăcut. Tăi, te deranjezi, tini. Auzi, cât-i baraca? Hai, cât-i baraca că o cumpăr, na? Hai, cât-i aici? Hai. Domnilor, uitați cum facem. Dacă o să faceți curățenie aici, o să vă dau trenul ăsta și să-l duceți la Fier Vechi. Dumneavoastră știți câți bani puteți face cu el? Chiar? Păi vei îți dai seama ce idee ne-a dat asta? Păi câți bani facem noi la Fier Vechi cu el? Ăsta-i din fel. Așa facem treabă, curat, hai la treabă. Ați terminat? Da? Așa. Am terminat. În regulă, atunci, puteți să luați al vostru. Hai să luăm la Fier Vechi. Bă, dar luăm tot, da? Asta e așa. Dar noi n-am gândit-o. A cui a fost ideea asta proastă? Cum era făcut curat degeaba? N-avem mai cum să ducem noi trenul ăsta la E Fier cu Vechi. care am noi asta până la Fier Vechi? Îi luăm mâini. Tu plec. Și pâine cu ce venim, bă? Două mărcă. Bună ziua! Bună
ziua. Biletul la control. Da. Cu ăștia, ce-s? Niște nesimțiți, domnule. Lumina! Alo, domnul, biletul la control, vă rog. Domnule, vezi că dumitale ai locul 31. Ce-ți fac, domnule? Eu sunt mare, eu nu încap pe un scaun. Păi și cum stai pe 3 locuri aici? Și doamnele stau în picioare. Domnul, vă rog, prezentați biletul la control. Locul 36. Te rog frumos să te ridici să stai pe locul 36, domnule. Da, că doar poți dormi pe locul 36. Mie mi somn, domnule, m-am întins și eu aici. Domnule, dacă vrei să dormi, du-te la cușetă, domnule. Da, tu știi ce prețuri sunt la cușetă? Stau să dau atâția bani la cușetă. Da? Mai bine mă întind aici. Bine. Și tragi tu jaluzile. Asta e România. Numărul 32. Bună ziua. Bună ziua. Aoleu, doamne, lângă cine stau? Lângă cine stați, doamnă? Păi, nu știu, cine sunteți? Niște muncitori. Muncim, doamnă, ca orice om. Cu ziua. Păi, și în ce domeniu munciți dumneavoastră? Transport. Curierat. Îi facem treaba, da. Tocmai ce am spart și noi o bancă și mergem acasă. Să ne odihnim. Păi, cum mergeți cu trenul după ce a spart banca? Da, cu trenul. Șoferul nostru era în probe și nu a venit astăzi la muncă. Așa că, vorba aia, luăm cel mai sigur mijloc de transport. Trenul. Da. Am înțeles. Ce-a fost asta? O buturugă. Nu te supăra, tu ai bilet că eu am prins trenul așa aproximativ 100 de metri și n-am apucat să-mi cumpăr. Adică, Bună ziua. Vă rog să-mi prezentați biletele la control. Adică? Adică să-mi arătați biletul de călătorie, dacă aveți sau legitimație de călătorie. Adică? Cum adică? Dom'le, circul cu trenul, trebuie să ai un bilet, ca să justifici, să arăți, să dovedești că mergi cu trenul, nu? Ei, vedeți că ați înțeles? Adică? Domnule, dacă circul cu trenul, trebuie să ai bilet de călătorie, că eu sunt organ de control și trebuie să mă arăți, ai într-adevăr să dovedești faptul că călătorești cu trenul. Ce dacă nu înțelegi? Adică? Of, doamne, numai parte de nebune am astăzi. Vai, îți mulțumesc din suflet, chiar m-ai salvat, mersi. Adică? Dar ce te uiți așa la mine, domnișoară? Păi, dumneavoastră sunteți cine cred eu că... Dar cine credeți că sunt? Moarte? Păi dacă toți sunteți moarte, unde vii coasa? Nu e voie cu coasa în tren. Păi și unde vă duceți? Mă duc să o iau pe țața Fronea. Mi-a zis să nu mă grăbesc. Așa că mă tren. Alo! Ce faimosul? Ei! Cine ești? Cum
Cine? Nicu, mă, Nicus! Nicule! Tu ești? Da, eu... Nicule! Nicu, nu te-am mai auzit, Nicule! Ce face, Nicule? Bă, dar știi care Nicu? Nu! Care, Nicule? Nicu Farbe! Nicu Foarbecă! Nicu te-am auzit, Nicu Foarbecă m-a sunat. Nicule! Bă, mai ții minte când eram mic și te strigam, Nicule! Tu erai pe partea aia. Da! Te erai partea aia la alta străzi. Strigam, Nicule! Mai ții minte? Doamne, mi-amintesc că te strigam și-o țăpa de Nicule!